Salutare! Lucrăm astăzi la un MacBook Pro A2779 care a avut ceva contacte cu lichide, da? Deci se vede zona asta de aici destul de afectată. E ceva, sincer, cred că este cafea. Bun, asta este un MacBook M2 Pro, așa că fiindcă au fost lichide, o să-i scot complet placa afară și după aceea ne uităm la microscop să vedem ce se întâmplă acolo. Chiar dacă pare aici, numai nu știm ce e pe dedesubtul ei și chiar dacă curățăm aici în zona asta, nu se știe ce o să fie acolo jos și nu vreau să risc nici să alimentez laptopul acum, mă rog, să-l bag în priză sau să încerc să-l pornesc. Nu știu în ce stare este bateria. Așa că cel mai safe ar fi să îi deconectăm cablul de date de la baterie. Da, dacă reușim, este un pic complicat aici. Nu ne ajută deloc și eu nu văd bine. Ce prostie, va trebui să-i desfac asta de la touchpad, conectorul, pentru că nu pot să desfac ca lumea firul de date, fiindcă e lipit aici sub. Asta e iarăși o nebunie făcută de Apple. În felul cum l-au conectat aici, parcă și mufa era lipită. Foarte, foarte mare tâmpenie. Bun. Am desfăcut asta, îi deconectăm și șurubul efectiv de la baterie. Mai da, ce strâns a fost și asta. Așa. Bateria e deconectată, acum putem desface tot. Nu mai filmez că sunt efectiv 5 miliarde de șuruburi la modelul ăsta. Este foarte, foarte mult de desfăcut. Așa că revin după ce placa e scoasă și ne uităm să vedem ce se întâmplă acolo. Bun, am scos după lupte seculare placa. Bun, și vedem aici, se vede clar urma, da? Se vede și cum lucește, asta cred că este cafea. A ajuns aici la conectorul acesta care merge spre ecran. Aici e un PMIC, dar o să ne uităm sub microscop să vedem ce se întâmplă sub el. Asta este partea de sursă de backlight. Pe spate aici avem Wi-Fi-ul, dar ăsta e cu underfield, deci nu avem probleme. Aici se vede cum a ajuns, ia să vedem după cum se reflectă, da? A ajuns aici, asta e chipul de gyro. Aici e un chip de charger enable și aici iarăși este parte de backlight. Da, mergem sub microscop și hai să vedem cum arată, ce putem salva de acolo, dacă putem curăți sau nu. Cert este că e un laptop scump. Da, este un M2 Pro, nu-i de aici de acolo. Piese nu prea avem pentru ele, așa că nu ne rămâne decât să investigăm și să vedem cum arată. Nu arată foarte rău, ce-i drept, a curs puțin, dar nu a curs tare. Aici pe condensatorii ăștia avem ceva urme. Hai să ne uităm un pic pe schemă, mă rog, pe board view, să vedem oare în ce zonă sunt condensatorii mari. E un pic greu acum să-mi dau seama. Avem un chip aici, da, și aici sunt niște condensatori mici. Bun, deci ăștia, da, PP Bus Always On Lux este de la backlight.
Da, și chipul de backlight. Acum să sperăm că nu e problemă cu el. Cred că e același chip care este și pe M1 Pro. Și din ele avem plăci. Da, nu arată foarte, foarte rău. Hai să, pardon că n-am mutat înapoi pe microscop. Să vedem ce mai avem aici. Unde mi-e pensata? Da, se mai vede aici niște câh. Nu știu ce s-o fi vărsat în el. Ce a ajuns aici. Da, aici iarăși avem un circuit cu o rezistență. Asta este un current sense resistor. Bun, hai să punem așa la maxim zoom-ul. Și hai să ne uităm pe partea asta la alta. Aici este sursa pentru backlight. Da, avem niște MOSFETs. Ăștia cred că așa din fabricație. Ăsta e un conector. Conectorul pe care a ajuns iarăși lichid este ăsta de aici, care nu știu exact ce este. Hai să ne uităm ce înseamnă conectorul acela. Conectorul acela este ăsta. Bun, și este camera. Deci îs de la cameră mai degrabă și ALS-ul. Ok, și aici sub shield-ul acesta ar trebui să avem un PMIC. O să-i desfac să vedem dacă a ajuns și înăuntru ceva. E posibil să fi curs și înăuntru. Stai tare bine lipit. Oameni buni. Așa. Da, PMIC arată foarte bine. Nu se vede să fie ajuns înăuntru, deși vedeți că aici sunt așa e cositorit ăsta că sunt locuri între, mă rog, să intre pe sub shield-ul acela. Da, aici sunt niște biluțe, dar sunt erori de fabricație, aia este clar. Bun, cam așa ar fi în principiu toată treaba. Ar trebui să-i desfac eu. Eu știu dacă trebuie să încălzesc, sincer, că nu văd să trebuiască reflow pe la niciun chip. Nu știu, poate asta de gyro ar trebui să-i facem un reflow. Plăcile astea iau foarte, foarte multă căldură. Hai totuși să-i desfacem shield-ul. Să cotăm un Torx de 4. Nu shield-ul, pardon. Să-i desfacem răcitoarele astea, radiatorul. Și apoi îmi pune altă pasta. Nu un pic acum, voi nu vedeți, nu mă mai mut sub camera de sus. Ne străduim să lucrăm așa. Bun, că a ajuns, în primul rând vreau să-l încălzesc și când îl încălzesc nu vreau să deranjez tare, nu vreau să deranjez tare culerele astea, pentru că ele dacă le încălzești foarte tare încep să se umfle și ar fi păcat să le stricăm. Hai să curățăm un pic pasta asta, care oricum e destul de întărită. E destul de tare, să îi dau mai bine cu o racletă. Așa, să luăm grosul. Bun, asta nu e o problemă că e tare, că M2-urile astea consumă așa de puțin și în sarcină. Se încălzesc foarte, foarte slab. Deci, sincer, la un M2 din asta, cred că nici nu-i pornește ventilatorul VC-ever când faci randări. Când faci randări sau videouri editate, e într-adevăr mai solicitat, dar nici atunci, sincer, nu am prea văzut să le pornească ventilatoarele. Bun, uite, fain procesorul.
Și pe aici, hai să vedem noi un pic, sunt curios dacă iasă cu alcool. Deci să vedem dacă îl putem curăța cu alcool. Că dacă iasă cu alcool, insistăm cu alcool, deși dacă este o băutură dulce, de exemplu, alcoolul ăsta nu va face nimic. Bun, hai să vedem, îl lăsăm un pic. Până lăsăm, vreau să ridic un pic aici, să vedem dacă avem ceva. Dar underfill-ul este perfect peste tot în jurul procesorului. Bun, așteptăm acum să se usuce. Se evaporă alcoolul și parcă e ok, să știți că nu e rău. Bun, hai că iau atunci, unde mi-s bureței? Uite, aici sunt bureței. Și îl luăm la burete și încercăm cu buretele să vedem dacă îl salvăm așa. Curățim cât mai bine. Altfel ar fi trebuit să dau cu apă. Aș vrea să dau cu apă, sincer să fiu. Pentru că după aia dau cu apă, după aia trebuie să dau cu alcool, trebuie să-l usuc bine. Da, chestii de genul. Așa văd că îl putem curăți destul de ok. Aici nici nu a fost problemă deosebită. Da, pare ok. Bun, hai să încercăm și mufa asta. Să o spălăcim una bună. Că pe aici au ajuns. În mufa asta. E mufa de la cameră. Acum, ca norocul că nu a fost foarte corozivă substanța ce a fost vărsată. Vă zic că nu știu ce a fost. Nu cred sincer să fi fost apă simplă. Da. Așa, este absolut doar alcool. Nu avem de ce să ne facem probleme. Vreau să văd un pic pe aici dacă putem vizualiza noi cum arată pinii de sub mufă, fiindcă mufa are o chestie metalică, dar pinii arată bine, nu sunt corodați. Vedeți, mă uit prin găurica asta, prin fanta asta de aici, da? Să-i văd pinii, dar pare super ok. Bun, deci partea asta mie îmi place cum arată. Am mai rămas aici un pic în jurul. Să mai încercăm și cu un bețigaș. Am niște bețigași atât de proaste. Dumnezeule, și-am luat un sac de ele. Asta cred că nu mi se mai termină veci, numai dacă nu le arunc. Și mă fac că le-am pierdut. Ca să-mi pot lua altele. Bun. Să încercăm să ne introducem acolo un pic în absolut. Să-i dăm oare așa cu o biluță mai mică. Oare mă pot strecura între? Pare ok. Bun. Hai să mai dăm un pic de aer. Acum mai rămâne un pic pătat așa, da? Nu e problemă de la alcool. Chiar nu ne facem probleme pentru asta. Pare ok totul. Bun, hai să ne uităm pe partea cealaltă. Acum să vedem oare cum să orientez eu placa. Cred că așa e mai bine. Mi-a rămas un pic de pasta. Asta mă enervează. Așa mi-e de urâtă pasta asta de procesor. Bun, cred că cam așa este în zoom. Și începem curățenia din partea asta, da? Ține minte că pe aici, pe la giro, a ajuns ceva, da? Nu pare a fi problemă mare. Da, efectiv nu văd să fie nasoleli.
Aici de obicei se corodează de la tensiunile alea din jurul nandului, din jurul Wi-Fi-ului. Acolo se întâmplă într-adevăr să apară coroziuni când e vorba de contact cu lichidă. Da, omul ăsta eu cred că o să aibă noroc. Să vă zic sincer. Nu cred că va fi o problemă mare. Bureții ăștia se cam dezintegrează așa. Și trebuie să fiu destul de agresiv aici cu ei. Bun, aici se vede un pic o urmă de coroziune. Asta este pe partea opusă a acelui PMIC. Aici văd un pic de verde. Da, gata, a fost dus. Bun. Bun, mai insistăm o dată aici în zona asta. Tot așa, cu burete și alcoolescu. Acolo a fost un pic de verde, a fost un pic de coroziune. Bun, să mai suflăm și cu pompa. Așa. Bun. Și acum, în zona asta, și cam atât a mai rămas, că în rest părea ok. Să mai luăm un burețel. Este foarte similară placa asta de la M2 Pro cu cea de M1 Pro. Am mai lucrat pe ele. Țin minte că și chipurile astea sunt la fel poziționate. Bun, poate că aici la condensatorii ăștia au fost mai nasoală treaba, da? Deci asta este partea de la backlight. Hai să vedem un pic. Un diode mode, dar să punem multimetrul, diodă, da. Diodă, bun. Așa, și să vedem cu probele mele strâmbe cum ce ne zice aici. Bun, 4. Așa, s-au reîncărcat condensatorii. Deci par ok, da? Că ăștia aici e masa și ăsta la alt e plusul, cum ar veni. Sau nu-i masa asta? Voi sunteți la masă, ce vorbiți prostii? Între asta și asta, da? Exact. 465, bun. Deci ăștia au fost un pic supărați. Aici, într-adevăr, e tensiunea un pic mai mare. Hai să-i dau cu un pic de perie. Cred că ne-ar ajuta un pic mai mult. Sper că e curată periuța mea.
Bun. Așa, și acum să-l tamponăm un pic cu un burețel. Exact. Bun, nu mai văd chestii dubioase. Îmi pare ok acum. Hai să tragem așa o privire dintr-o parte în alta. Deși nu cred că e cazul că nu se văd urme în partea asta. Aici sunt amplificatoarele de sunet. Da, aici am făcut noi curățenia. Doar amprente. Aici este un fir de păr de la cățelul meu, fiindcă am cățel și zboară părul. Aici e alt set de amplificatoare de sunet. Astea sunt CD-urile. Da, deci totul arată bine. Nu pot să zic nu. Bun, hai să ne întoarcem la viziunea de deasupra. Așa. Și să încercăm să vedem cum se comportă acum placa. Placuța noastră. E un pic aiuristic de pus înapoi. Bun, trebuie să începem cu partea asta din coace. Pardon, am uitat să punem corect. Am uitat de cooler. Hai să ștergem noi pe asta și de pe asta. Așa de urâtă mie, da, cred că v-am mai zis. Pasta. Efectiv peste tot se întinde. Un pic pui pe mână și nici nu știi cum ajungi până la coate cu ea. Bun, perfect. Numai un pic să caut pasta. Bun, îi punem niște Arctic MX6. V-am zis, nu că ar trebui la asta, că efectiv ăsta nu se încălzește. Deci chiar răcirea este ultima lor problemă din prin lume. Da, îi punem să aibă. Ok, nu știu cât să pun aici. Aici e un bump așa, deci cred că numai pe partea asta îi trebuie lui contact. Cred că este suficient și prea mult cât am pus, sincer. Cred că e un pic prea mult. Bun, hai să mai eliberăm un pic de aici. Îmi trebuie... mai găsesc oare în lumea asta Torxul de 4. L-am găsit, bun. Și asta vine aici așa. Bun, și trebuie să mai pe spate să îi aliniem. Să-i aliniem, cum se numește, găurile. Așa. Și să le unde am pus. Aici. Hey! Era să scap șurubul. Așa.
O, și din coace. Așa. Nu l-am înșurubat până la capăt. Așa, și acum îl prind pe asta din partea asta la alta. Bun, niciunul nu e înșurubat până la capăt. Așa. Perfect. Bun, și acum am să fumez o țigară și revin să îl punem înapoi. Și să vedem ce se întâmplă cu el. Așa, n-am mai filmat chinul punerii înapoi la toate cele. Am pus, cred că totul bine înapoi. Hai să vedem acum ce se întâmplă. El nu va porni decât dacă îl alimentăm. Așa că voi lega un USB și voi vedeți aici sus în stânga reading-urile. Așa, să vedem ce se întâmplă. Bun, a negociat 20 de volt și avem Apple logo. Excelent. Bun, și aici ne trebuie o parolă. Require to verify startup disk, dar el funcționează ok. Da, îmi vede și wireless-urile. No, cam asta este. Asta a fost reparația, nu a fost grea. Sper că v-a plăcut. Dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem data viitoare. Salutare!